Oh, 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 dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta. Oh, dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta. Voi cânta, voi ridica și voi încuraja un popor care niciodată nu va uita să se ridice. Oricât ar fi de jos, să-și transforme viața într-un vis frumos și fac ceea ce simt pentru că îmi place. Nu vreau decât bun simț, liniște și pace. Voi sunteți oameni care m-ați încurajat și ați înțeles mesajul meu când l-am cântat. Oh, dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta. Oh, dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta. E vorba despre cei care sunt ca voi, care deși au uitat să spere, cred în noi. E unul, sunt mereu pregătit să dau un sfat celui care apreciază munca pe care o fac. Și vă mulțumesc pentru tot, în special că ați avut bun simț, caracter, potențial. Uite, piesa asta îmi spune ceva, 50.000 de aprecieri pe pagina mea. Oh, dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta. Oh, dacă ai putere, strigă tare, ridică-te în picioare. 50.000 de oameni care cred în cineva, în ei, în mine, pentru ei voi lupta.